Acesta din spatele meu este sistemul meu de stocare și am lucrat la el cred că vreo 4 zile în continuu pentru că mi-am pus mintea să-mi fac propriul meu NAS. Și ăsta este al doilea clip din seria aceea de care îți povesteam, în care te ajut să-ți construiești sau să-ți cumperi sau să-ți configurezi propriul tău NAS în care să-ți ții toate fișierele posibile acasă la tine, să nu le mai ai în cloud, să ai propriul tău cloud, că asta a fost ideea de la început. Acum, sunt multe lucruri de care trebuie să ții cont atunci când construiești un PC și dacă mi-ai făcut asta măcar o dată sau ai văzut un tutorial pe internet, am și eu câteva pe cavaleria.ro, o să-ți fie destul de ușor. Însă, atunci când vine vorba de un NAS, de un sistem în care ai foarte multe hard disk-uri, trebuie să ții cont de niște lucruri. Și am dat pe el vreo 1000 de lei. Fără hard discuri. Așadar, hai să spun care sunt componentele cu care am construit acest computer. Poți să folosești și tu o mare parte din componentele pe care le ai de la computerele mai vechi pe care le ai prin casă, sau dacă nu, să-ți cumperi de pe internet, că sunt o grămadă de anunțuri, și să-ți faci și tu unul la fel. Așadar, ce vezi tu aici este o carcasă de la Fractal Design. Este o carcasă obișnuită de PC cu avantajul că poți să pui aproximativ 8 hard discuri. Ar mai fi trebuit aici încă un suport care mai îmi permite să mai pun încă unul și mai am loc de pus încă un hard disk aici în partea de jos. Am ales să nu le folosesc pentru că momentan 8 este și limita pe care pot să o instalez aici. Avantajul acestei carcase este că e gândită să fie foarte silențioasă și să aibă foarte multe ventilatoare și spații de aerisire. Spre deosebire de o carcasă normală, ai ventilație prin partea din față, ai aerul care intră pe aici, bine, teoretic intră prin fantele astea de aici, însă eu am ales să desfac partea din față ca să fie mult mai bine ventilată și totuși să rețină o parte din praful care în teorie intră în acest sistem. Acesta este un Define R4 sau Define R5 și marele avantaj al ei este că panourile laterale, adică capacele laterale, sunt capitonate, sunt antifonate, au o stradă, un fel de burete foarte dens cu care sunt acoperite ca să reducă foarte mult din vibrațiile de la interior care există, pentru că vorbim de un sistem cu foarte multe hard discuri. În carcasa asta am în cap aproximativ 2 ventilatoare mari aici, 3 cu cel de aici, 4 cu cel din spate și încă 2 aici, deci în total 6 cu cele de sus care scot aerul din carcasă. Cred că asta a fost una dintre cele mai scumpe componente, însă am găsit o ofertă foarte bună pe la vreo 250 de lei dacă nu mă înșel și am cumpărat-o imediat fără să stau pe gânduri. Sursa pe care am ales-o este una de la Silentium PC, este un Vero L3 bronz de 500 de W. Avantajul acestei surse este că are foarte multe cabluri în partea din spate, mai ales pentru periferice, adică pentru hard discuri și de tip Molex și de tip SATA. Așadar mi-a permis să le conectez pe toate 8. Aceasta este însă una din sursele vechi și este momentan doar în probe pentru că urmează să fie schimbată cu una nou-nouță. Atunci când construiești un astfel de PC, trebuie să ții cont de faptul că el va merge non-stop. Așadar, sursa trebuie să fie de cea mai bună calitate și neapărat să fie nouă. Nu alege o sursă de 7-8 ani de zile pentru că s-ar putea să te trezești cu toate componentele prăjite și cu hard discurile alea probabil noi și scumpe pe care le-ai cumpărat pentru acest sistem și nu prea ți le repară nimeni pe garanție pentru că e defect din cauza ta. Așadar, ia o sursă nouă, de preferabil una de 500, 550, poate 600 de W cu certificare Gold sau Platinum, una de calitate și de preferat silențioasă. Adică citește în specificații să aibă undeva sub 25, poate chiar sub 30 de decibeli și eventual să aibă și un mod în care ventilatorul este oprit. Este probabil singura piesă nouă pe care va trebui să o cumperi pentru un astfel de PC. Aceste două plăci de aici au două scopuri diferite. Ăsta este un adaptor de PCI Express pentru SSD-uri NVMe, pentru că placa de bază nu are, iar ăsta este un controller de tip SAS. Și de ce ai nevoie de așa ceva? Un controller de tip RAID, SAS în cazul de față, arată cam așa și este o placă care îți permite prin aceste două mufe de aici să conectezi 4 hard discuri pe fiecare dintre ele. Există și expandere ca să conectezi până la 24 sau chiar 48. E o piesă care se folosește în principal în servere și poate seta mai multe discuri în modul RAID sau să le poți accesa individual, cum este practic modul IT, modul HBA. E chestia destul de ușor de configurat și în principal costă undeva pe la vreo 200-250 de lei și o găsești iarăși pe internet și pe site-urile cu anunțuri și pe site-urile care vând computere second hand. Întreabă de așa ceva pentru că o să te ajute foarte mult, pentru că principala problemă a plăcilor de bază este că nu suportă mai mult de, hai să zicem, în medie 5-6 dispozitive de SATA. A mea, de exemplu, funcționează cu doar 4 dintre ele, deși are 6 mufe, 2 dintre ele nu pot fi activate deloc. N-am înțeles exact de ce, s-ar putea să fie un defect. Și asta e pentru că e o placă pe care am cumpărat-o second hand și este un super micro cu un procesor Intel Xeon cu 4 nuclee și 8 thread-uri, undeva pe la vreo 3,2 GHz. Nu m-a interesat în mod special să am o placă de
de bază super puternică și n-ai nevoie de un procesor super puternic. Un Xeon deja este overkill, este mult mai mult decât ai nevoie pentru un astfel de sistem, dar este un procesor stabil, care știu că va funcționa non-stop o lungă perioadă de timp. Nu are probleme cu răcirea, stă undeva pe la vreo 30 de grade, cu coolerul destul de ieftin pe care l-am luat pentru el, care m-a costat undeva pe la vreo 80 de lei. Ventilatorul a fost un pic mai scump, cei drept este un Noctua la vreo 100 și ceva de lei, dar își face treaba foarte bine. Placa de bază, ăsta este codul ei, cam așa arată și principalul ei avantaj este că în primul rând are 3 PCI Express-uri pe care poți să instalezi mai multe dispozitive. Mai am încă unul liber în cazul în care vreau să mai adaug un controller de genul ăsta. Un controller din ăsta SAS folosește un PCI Express Optix în principal. A costat undeva pe la vreo 250 de lei placa cu tot cu procesor, iar memoriile am găsit un deal foarte bun, vreo 32 de giga, undeva pe la vreo 200 de lei, pentru că sunt memorii DDR3 cu ECC, adică cu corecție de erori. Iarăși, o chestie care mă interesa foarte mult, ca și procesorul și placa de bază să suporte aceste tipuri de memorii, unbuffered ECC, pentru că atunci când copiezi date de pe computerul respectiv, orice informație care trece de pe un hard disk și ajunge în rețea, de exemplu, trece prin memoria RAM și prin procesor. Iar dacă memoriile sunt cu corecție de erori, atunci mă asigură că datele respective nu vor fi corupte. Nu voi ajunge cu fotografii sau cu filme sau cu fișiere video care sunt cu probleme tocmai datorită acestor memorii. Plus de asta, și memoriile și placa și procesorul sunt gândite și ele să funcționeze 24 din 24, pentru că au fost făcute pentru servere sau pentru workstation. Iar un alt mare avantaj pe care îl are placa asta de bază este că și atunci când computerul este pornit, eu pot să accesez o pagină web din care am acces la BIOS, la toate setările plăcii, pot să-l pornesc și pot să-l opresc de la distanță, de oriunde vreau eu. Fără să am instalat un utilitar, pentru că tot sistemul ăla este implementat hardware și are propria lui placă de rețea dedicată. O chestie la care trebuie să mai gândești, eu momentan am două porturi de rețea de gigabit pe partea din spate, fără portul dedicat pe care îți spuneam, acela se numește IPMI, pentru control la distanță, să pui eventual o placă de rețea cu o viteză mai mare, un 2,5 gigabit sau un 10 gigabit pe secundă, asta ca să poți să transferi cu o viteză suficient de mare de pe acest sistem. E drept, având hard discurile la interior, nu o să ai o viteză foarte mare, undeva pe la vreo 200 și ceva de megabytes pe secundă. E un avantaj. Un 2,5 gigabit ar satura, să zicem, viteza respectivă, un 10 gigabit ar fi probabil prea mult. Dacă nu ai SSD-uri. Dacă ai SSD-uri, atunci ai neapărat nevoie de 10 gigabit pe secundă ca să poți copia cu viteza lor adevărată. Chiar și dacă nu le pui în RAID, acele SSD-uri pot suporta 1 GB pe secundă la scriere, automat ai nevoie de o placă de 10 gigabit pe secundă. Un lucru la care m-am chinuit foarte mult este partea de răcire, pentru că sistemul ăsta n-a vrut deloc să se răcească corect. Și asta pentru că în partea din față am această ușă, care în mod normal se deschide așa ca să am acces la hard discuri, să se vadă la interior. Acum eu am desfăcut șuruburile și am dat-o jos, pentru că sita asta este mult mai utilă pentru a trage aerul spre interior decât fantele astea de pe lateral. Iar chestia asta se desface și se curăță foarte repede, iar ventilatoarele astea două de aici reușesc să împingă foarte mult aer spre interiorul carcasei și automat aer care ajunge direct pe hard discuri. Se pot vedea hard discurile acolo la interior. La ventilatoare am două ventilatoare mari de 140 de mm de la Noctua, asta pentru că au un airflow mult mai bun decât cele de 120 de mm. Practic, cu cât ventilatorul este mai mare, cu atât cantitatea de aer pe care o mișcă este și ea implicit mai mare. Aici am lăsat liber că erau niște căpăcele și prefer să tragă aer chiar dacă nu are ventilator aici, decât să se chinuie să tragă de aici din partea de jos. În felul ăsta și hard discurile astea sunt mai reci. În partea din spate începe distracția, ca să spunem așa. Mai am un SSD aici pe care am sistemul de operare. Un 128 de giga este suficient, doar că îți recomand în primul rând să iei două SSD-uri identice, sunt pe la vreo 60 de lei fiecare, le pui în sistem RAID 1, în așa fel încât sistemul de operare să fie complet protejat în cazul în care unul dintre ele crapă. Chiar dacă sunt noi, pot exista probleme cu unul dintre ele, așadar puneți un sistem RAID, mai ales că dacă mai ai încă câteva porturi SATA pe placa de bază, este excelent. La partea de cabluri pare destul de complicat și asta pentru că sunt destul de multe. Sunt mulți conectori care ajung la hard discurile respective, un cablu de date și un cablu de alimentare cu adaptoarele necesare ca să funcționeze, desigur, să se aprindă. Acum sper că nu ești deranjat de calitatea RAW a acestui video, pentru că pur și simplu poziționez camera și vorbesc rapid despre ele ca să le explic cât mai bine. N-am mai stat să mai fac un setup foarte complex pentru că nu am mai avut răbdare în acest moment, poate la viitorul. Două mențiuni legate de sistemul de operare, da, știu, SSD-urile sunt fiabile, e tot în regulă, doar că tu vrei să ai un backup complet al acestui computer
și pe un alt SSD, dar și pe un alt PC. Adică să-ți faci un backup și al sistemului de operare așa cum este configurat, chiar sistemul de operare îți permite să faci treaba asta, dar partea cu RAID-ul este importantă pentru că nu știi ce se întâmplă în cazul unei pene de curent și SSD-urile sunt destul de sensibile, chiar dacă sunt noi, cum ziceam, și au garanție 3 ani de zile. Pe tine te interesează datele de pe ele și nu produsul în sine. Acum, aici n-am insistat foarte mult, pentru că cablurile așa cum sunt aranjate ele, e suficient să nu-mi deranjeze fluxul de aer care vine din partea din față și trece prin hard disk și apoi iese prin carcasă. Dar mai sunt câteva chestii acolo la capitolul ventilatoare. Aici, în partea de jos, există un ventilator mic care trage aer de desubt și care, cred că în momentul de față, nu este extrem de util. Iar acolo, în partea din spate, e un ventilator care e puțin mai atipic, ca să spun așa. Dacă te uiți la el, o să vezi că are o dimensiune puțin ciudată. Are prindere de 120 de mm, dar el de fapt e un ventilator de 140 de mm. Îți trebuie unul din ăsta foarte mare care să scoată aerul din carcasă. De aceea nu există ventilator aici, pe coolerul procesorului, iar acesta de pe cooler, acest Noctua de 120 de mm, împinge aerul către partea din spate. Ventilatorul ăsta este responsabil, la fel ca și cele două de aici, de sus, să tragă aerul cald din carcasă și să-l scoată rapid în partea superioară. Așadar, asta e partea de componente. Dacă ai orice fel de nelămurire, lasă-mă jos în secțiunea de comentarii și răspund cu cel mai mare drag. Totalul pieselor a fost undeva 200 de lei carcasa, vreo 250 de lei placa de bază, asta înseamnă 450, 200 de lei memoriile, 650 de lei, mai fost coolerul de procesor vreo 80 de lei, sunt pe la vreo 700 și ceva. Placa respectivă de RAID, care a fost iarăși 200, deci vreo 900 și un pic, și ventilatorul ăsta mare de aici din spate, pentru că pe celelalte le aveam, undeva pe la vreo 100 de lei, 100 și ceva de lei, pentru că într-adevăr e un ventilator destul de scump. Îți las link cu componentele mai jos în descriere și eventual și cu alternative pe care le poți căuta pe internet. Despre hard discuri încă nu am vorbit și asta pentru că nimeni nu include în această discuție, în acest calcul, și costul hard discurilor, pentru că ăla este în primul rând cel mai mare și depinde de tine ce vrei să alegi. Poate vrei să alegi hard discuri second hand, este și asta opțiune, însă îți recomand să mergi către hard discuri de tip SAS. Se găsesc pe site-urile de anunțuri, se găsesc pe multe alte site-uri de vânzări second hand și sunt hard discuri într-adevăr fiabile. Asigură-te că le-ai testat, cere un rezultat smart al acestora, adică fișa smart a hard discului, că îți arată câte ore a funcționat și care este statusul lui, dacă are bad-uri sau are probleme de genul ăsta. Pentru că hard discurile de tip SAS sunt gândite să funcționeze în astfel de sisteme 24 de ore din 24, non-stop adică. Pe de altă parte, dacă vrei să alegi hard discul din comerț, este și asta o idee bună, cumpără de la un magazin cu reputație și poți să începi cu 3-4 de eventual de o capacitate mai mică. Am văzut că media bună e undeva pe la 12-14 terabytes și în felul ăsta îți asiguri din start vreo 40 de terabytes de stocare doar din primele hard discuri și după aia poți să mai instalezi încă 4 dacă vrei și de o capacitate diferită. Poți să-ți iei unele mai mari, dacă raportul de preț-capacitate se schimbă între timp și ajunge cel de 18 terabytes, să zicem, mai accesibil. Hard discurile pot fi de tip SAS, așadar pot fi de tip SATA, pentru că există adaptoare de la SAS la SATA. Pe un port respectiv poți să conectezi desigur 4 hard discuri, așadar ai loc ca să faci upgrade pe viitor, să mai adaugi stocare. Sistemul de operare e unul foarte simplu. Am ales TrueNAS pentru flexibilitatea pe care o are în partea de configurare. E un pic mai tehnic, dar tocmai de aceea, ca să nu stau să-ți detaliez ce au făcut alții mai bine decât mine, o să-ți las link în descriere către clipul de configurare pentru unul pe care l-am găsit și eu pe YouTube, care este foarte bun și notează exact cum trebuie să-ți faci share-urile, cum trebuie să configurezi sistemul de operare și așa mai departe. Acum, ca să instalezi sistemul de operare, e destul de simplu. Iei un stick USB, îți pui pe el Rufus sau Balena Etcher, sunt două programe cu care poți să faci discuri bootabile și cauți TrueNAS Core. E varianta gratuită, îți permite să pui câte hard discuri vrei tu și, spre deosebire de celelalte versiuni, sistemul de stocare de fișiere, acel ZFS, este unul dintre cele mai eficiente din punct de vedere protecția datelor și, bineînțeles, viteză, rapiditate. Pentru că asta am căutat și eu, un mix între o variantă de RAID, dar să nu fie făcută neapărat din controller, ca să nu mă chinui cu ea după aia să o configurez pe viitor în sistemul de operare. Acum, sistemul de operare acceptă și variante RAID, dar nu-ți recomand să le folosești, nici ei nu recomandă chestia asta, iar TrueNAS este unul dintre cele mai folosite sisteme de acest fel. E un Linux curat la bază, nu ai probleme cu virusii, n-ai probleme de programe care se blochează și merge non-stop de când l-ai pornit. Practic bootează singur de fiecare dată, chiar dacă se ia curentul și în felul ăsta nu să ai probleme să bagi parole și lucruri de genul ăsta.
Iar desigur partea de configurare este și ea foarte simplă pentru că se face doar din browser. La momentul la care pornește, îți arată IP-ul cu care a fost configurată placa de rețea respectivă, intri pe ea, introduci userul și parola pe care l-ai băgat la început la instalare și cam așa arată interfața. E destul de complex, dar în același timp destul de simplu de înțeles dacă ai niște termeni de bază la capitolul rețelistică. Dacă nu, din nou există explicații foarte multe, urmărește clipul pe care ți l-am lăsat mai jos în descriere. Acum, partea de configurare pentru mine nu a fost deloc grea pentru că știam că am două plăci de rețea pe care o să le unesc între ele ca să am viteză mai mare. Știam că o să am 4 hard discuri de 6 TB. Am dezactivat 2 momentan, iar celelalte 6 le-am făcut într-un format ZFS, din care și-a păstrat cumva echivalentul a 2 dintre ele, deci practic am undeva pe la vreo 20 și ceva de terabytes, cu siguranța că dacă crapă 2 din hard discuri fizic, eu încă mai pot recupera datele. Dacă crapă 3, atunci o să am probleme. Și asta pentru că el își pune o parte din datele respective pe cele 4 harduri rămase, iar celelalte 2 care sunt încă active le folosește ca și backup, ca și copie a informațiilor pe care le-ai salvat tu acolo. Acum, pe măsură ce discurile se umplu, bineînțeles, riscurile sunt din ce în ce mai mari, deci îți recomand să ai undeva la jumătate, măcar din capacitatea NAS-ului liberă, ca să ai siguranța că nu o să pierzi data niciodată. Lucrul cu care m-am chinuit a fost cel mai mult răcirea, pentru că hard discurile astea sunt destul de fierbinți, mai ales că merg tot timpul, sunt platane magnetice la interior care se învârt și generează căldură și căldura aia trebuie disipată rapid. De aceea am ales ventilatoare foarte mari cu un airflow foarte bun. O să vezi, de exemplu, specificațiile ventilatoarelor pe internet că au o notație precum CFM. Și ai notația după care trebuie să te uiți și care trebuie să fie cât mai mare. Mai există o notație metri cub pe minut, care de fapt înseamnă, dacă sunt 70 de cubic feet per minute, sunt 130 și ceva de metri cubi pe minut. Tocmai de aceea trebuie să te uiți după CFM, să fie cât mai mare. Dacă ajunge pe la 70, 80, 90, 100, ești excelent. Aia este o zonă extraordinară, pentru că înseamnă calitatea de aer care se mișcă prin carcasă e foarte bună. Și a trebuit să butonez la ventilatoarele alea, să aleg o variantă mai mare, să le prind mai bine și să pun garnituri de cauciuc și la prindere de hard disk și așa mai departe, ca să-l fac să nu vibreze aproape deloc, să pot să-l țin în casă pornit non-stop. Acum, legat de ținutul în casă pornit non-stop, ideea mea principală a fost, am sistemul principal care este acolo și am luat un corp din acelea accesibil în care n-am sertare, n-am nimica și îl bag acolo și îl închid în așa fel încât partea din spate să rămână deschisă, să poată să tragă aer pe deasupra și să poată să scoate aer pe din afară și totul este ok. Și a fost super ok. Problema este că atunci când stau aici pe canapea sau la birou, aud hard discurile. Nu mai aud partea de ventilație pe care am reglat-o foarte bine în acele 4 zile în care am lucrat la el, dar hard discurile le aud pentru că rezonanța există și le aud. El macină acolo în spate și e normal. Tocmai de aceea sistemul ăsta, dacă îl faci destul de măricel, să zicem așa, și ai multe hard discuri la interior, s-ar putea să fie nevoie să-l pui undeva într-un hol sau într-o debara cu ventilație suficient de bună, în așa fel încât să nu-l auzi noaptea. De acolo îi tragi un cablu de rețea la router și nu ar trebui să te mai uiți la el decât o dată pe an, atunci când scoți aspiratorul și îl tragi de praf. Acum, pe hard discuri am dat undeva la 150 de lei pe bucată. Hard discurile de tipul ăsta SAS sunt destul de accesibile pe internet pentru că nu prea le folosește lumea și nu înțelege care este modul de conectare. Nu știe că ai nevoie de o placă de genul ăsta ca să le poți conecta și funcționează cu orice PC. Și tocmai de aceea se feresc de ele. Și așa că pentru 6 TB 150 de lei, eu zic că am ieșit destul de bine. Având în vedere că am luat 8, sunt undeva la 1200 de lei doar pe hard discuri. Deci practic tot nasul ăsta pe mine m-a costat vreo 2000, 2200, hai să zicem că mergem pe câte 2500 pentru că am zis că trebuie să iau o sursă nouă care o să fie și aia vreo 300 și ceva de lei. Așadar, 2500 de lei pentru 20 de TB de stocare pe care poți să-i accesezi de oriunde. Poți să instalezi și un server de Plex pe el dacă vreau, ca să-mi trimită filmele și muzica în rețea sau pe telefon în afara rețelei când sunt plecat, de exemplu. Poți să-mi copiez rapid cu aproape 200 și ceva de megabytes pe secundă prin rețea local, de pe PC-ul pe care îl folosesc în mod normal sau de pe telefon, tabletă, orice alt dispozitiv direct pe el și de pe el, desigur, informații și unul la mână este deschis non-stop. Când am nevoie să-mi fac backup, o să instalez în curând și varianta de backup. Există plugin-uri pentru acest NAS unde poți să faci backup de pe un telefon mobil, chiar că dacă e vorba de un Android sau de un Apple. E un pic mai complicat de configurat, cu asta îmi bate eu capul în momentul de față, dar o dată pe săptămână telefonul ar trebui să-și trimite toate datele noi pe care le-a făcut acolo, să-și updateze agenda, de exemplu, fotografiile, clipurile pe care le-am făcut cu el și, bineînțeles, aplicațiile pe care le-am instalat.
să-și facă un backup aici pe NAS acasă. Și în felul ăsta nu o să mai plătesc aproximativ 100 și ceva de lei pe lună pentru stocarea de care aș fi avut nevoie din când în când. Nu complet, dar din când în când. Faza e că de când l-am instalat la mine acasă, sunt mult mai liniștit, pentru că știu că pe măsură ce termin și partea de backup cu telefoanele și lucruri de genul ăsta, am informația în două locuri. Cel puțin lucrurile importante la care lucrez le mai am salvate încă o dată aici pe NAS. În cazul în care se întâmplă să le șterg din greșeală sau se întâmplă ceva cu PC-ul meu principal, atunci știu că le-am salvat aici. Pe de altă parte, mai am încă o stocare de backup în cloud la care n-am renunțat. Și asta pentru că încerc să respect regula 3, 2, 1. 3 copii ale informației respective în două locații diferite și una să fie un backup în cazul de dezastru. Dezastru poate să fie orice, până la cel mai nasol dezastru, care poate să fie foc sau inundație, în care să pierzi complet și echipamentul hardware și datele. Așadar am o copie pe PC-ul meu, o copie aici, pe acest dispozitiv, două copii, o singură locație, iar a doua locație se află în cloud, unde îmi salvez în principal materialele importante la care lucrez în momentul respectiv, pentru că cloud-ul, bineînțeles, este mai lent și mai scump. Aș putea să spun care este, mi se pare că am folosit la un moment dat One Backup, am folosit Mega și acum există un cont foarte mare de Google Drive în care salvez niște chestii importante. Bineînțeles, pe care nu-l folosesc pe telefonul mobil și la care nu am acces decât eu atunci în caz de urgență. Așadar, ăsta este computerul pe care l-am făcut acasă ca să-mi fac mofturile de stocare. Dacă vrei să-ți faci tu ceva de genul ăsta, nu e greu deloc. Crede-mă, e foarte ușor atâta vreme cât ai făcut un computer până acum, dar din nou există tutoriale pentru chestia asta. Asta este varianta un pic mai tehnică și mai economică, care funcționează pentru mine. Există însă variante mult mai simple, cum ar fi de exemplu un NAS pe care îl cumperi din comerț, îi bagi hard disk-ul în el și partea de configurare este mult mai simplă. Treci peste tot bătaia asta de cap cu hardware-ul care poate... Uite, de exemplu, trebuie să fac update la placa de bază ca să-mi poată recunoaște corect sloturile de PCI Express. Un update de BIOS, există niște riscuri la el și dacă nu faci cum trebuie, o să blochezi placa respectivă de bază și uite așa ai dat banii degeaba, trebuie să cumperi alta. Și sunt multe chichițe de genul ăsta la care nu te aștepți. Multe bătăi de cap pe care le ai cu partea de răcire, de exemplu, la care m-am chinuit destul de mult și scap de bătăi de cap dacă îți cumperi un dispozitiv direct. O să fie într-adevăr un pic mai scump, dar securitatea datelor e tot cam pe acolo. Pe de altă parte, s-ar putea să fie mult mai silențios pentru că acele PC-uri sunt gândite special pentru treaba asta și nu au nevoie de atât de multă ventilație și sunt mai cuminți. Dacă ți-a plăcut clipul ăsta, dă un like, dă un share ca să-l vadă și un prieten de-al tău și noi ne vedem data viitoare, adică în câteva zile când venim cu episodul 3 și poate facem și un al 4-lea episod unde o să adun o mare parte din întrebările de la aceste videouri și să răspund la ele. Din nou, dacă ți-a plăcut clipul ăsta, dă un like, dă un share să-l vadă și un prieten, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!